timp, peste 10 ani, 20, o să avem și noi hidrogen altul decât ăla din natură. În primul rând, ar trebui să spunem de la bun început că hidrogenul este folosit și astăzi în industrie și această lege se referă la folosirea hidrogenului verde în procesul de industrie și în transporturi. Hidrogenul verde înseamnă că va fi produs cu ajutorul energiei electrice care nu are amprentă de carbon, adică energie electrică produsă atât prin instalații fotovoltaice, începând din 2025, iar din 2030, deci devine funcțional, din 2030 deja sunt stabilite clar câte procente din produse, din energia folosită în industrie va trebui să fie hidrogen verde. Sigur, importanța este foarte mare, zicem noi, pentru că se înscrie în dezideratul acela de a reduce amprenta de carbon. Și hidrogenul verde este cel care va contribui din plin la reducerea amprentei de carbon în produsele realizate în industria românească. Aici ne referim atât la industria oțelului, cât și la industria chimică, la producerea de îngrășăminte chimice, acolo unde și astăzi se folosește hidrogenul. Vorbim despre hidrogen și pentru transport, pentru a reduce emanațiile de dioxid de carbon și în cadrul transportului, de automobile electrice, de transportul mare și greu, de camioane, de vapoare, care să folosească hidrogenul verde, sigur, după anul 2030, estimăm noi. Până atunci, în schimb, avem cadrul legal stabilit și, sigur, să se ia și măsurile necesare. Cred că este o lege foarte importantă astăzi și trebuie să amintim, cred că a spus și colega mea, suntem între primele țări, dacă nu prima țară din UE, care a reglementat acest domeniu, să spunem, al producției de hidrogen verde. În 2030, cât ar trebui să reprezinte producția de hidrogen verde? A spus dumneavoastră că atunci ar trebui să avem și o anumită cotă. Cred că procentul efectiv care este stabilit în lege, mi se pare că în anumite domenii se spune să ajungă la 50% din hidrogenul folosit. Aici depinde foarte mult de domeniul în care se va. Puteți să simplificați care sunt domeniile unde se poate folosi? De exemplu, în industria siderurgică va trebui să folosim în industria chimică, în industria îngrășămintelor chimice și cel puțin acestea folosesc și astăzi hidrogen, va trebui să-l comute pe hidrogen verde.